Nu ai ajuns aici întâmplător. Dacă acest videoclip ți-a apărut, înseamnă că Dumnezeu vrea să-ți spună ceva. Înainte de culcare, ascultă această rugăciune cu inima deschisă. Pentru că, în timp ce dormi, Dumnezeu poate mișca invizibilul, vindeca ceea ce nimeni nu vede și atinge acolo unde nimeni nu ajunge. Aceasta nu este o rugăciune obișnuită. Este o rugăciune de încredințare, de încredere, de vindecare. Închide ochii, respiră adânc și lasă-L pe Dumnezeu să te îmbrățișeze acum. Doamne, iată-mă aici, cu tot ceea ce sunt. Mă încredințez Ție în acest moment de tăcere. Lumea poate să nu mă înțeleagă, dar Tu mă cercetezi și mă cunoști. Tu știi durerile pe care le ascund cu zâmbete, fricile pe care le port pe pernă, vinovăția care insistă să mă viziteze noaptea. Astăzi îți încredințez toate acestea. Nu vreau să dorm cu inima grea. Vreau să mă odihnesc în Tine. Liniștește-mi sufletul, Doamne. Atinge unde nimeni nu poate atinge. Vindecă ceea ce nici măcar eu nu pot explica. Înnoiește în mine speranța pe care ziua mi-a răpit-o. Dacă gândurile mele au devenit un câmp de luptă, vino cu pacea Ta și oprește orice glas care nu vine de la Tine. Ca această noapte să fie diferită. Să simt prezența Ta învăluitoare, ca o pătură de iubire și siguranță. Am încredere în Tine, chiar fără să înțeleg. Chiar fără să văd. Știu că ești cu mine acum, grijindu-te de fiecare detaliu, pregătind un mâine mai bun. Nimic nu e mai mare decât dragostea Ta. Nici o durere nu e mai mare decât puterea Ta de a vindeca. Mulțumesc, Doamne, pentru că, chiar în cele mai întunecate zile ale mele, Tu nu ai renunțat la mine. Iisus, dacă în mine există ceva ce trebuie vindecat, atinge acum. Dacă e o luptă pe care nu pot să o câștig singur, luptă Tu pentru mine. În timp ce dorm. Doamne, vizitează-mi casa, vizitează-mi gândurile. Curăță-mi mintea de toată anxietatea și tristețea. Declar că nici întuneric nu îmi va fura pacea în această noapte. Fie ca orice frică să cadă la pământ. Fie ca orice blestem să fie rupt. Doamne, rupe orice ciclu al durerii care insistă să se repete în viața mea. Închide rănile deschise pe care nimeni nu le vede, dar care sângerează în mine. Ia greutatea pe care nu mai pot să o port. Înnoiește-mi spiritul, restaurează-mi credința, liniștește-mi inima. Pune-mi un scut invizibil în jur și păzește-mi somnul. Chiar în tăcere, știu. Dragostea Ta mă susține. Doamne, dacă am plâns în liniște, șterge-mi lacrimile acum. Dacă sunt obosit pe dinăuntru, înnoiește-mi puterile. Dacă credința mea este slabă, suflă speranța Ta peste mine. Intră în locurile pe care nici eu nu le-am arătat și adu-ți lumina. Vindecă-mi amintirile. Ajută-mă să iert, să reîncep, să am încredere. Fie ca Duhul Tău Sfânt să fie aici acum, în această cameră, în acest moment. Înconjoară-mă cu dragostea Ta, leagă-mă cu pacea Ta, acoperă-mă cu harul Tău. Nu vreau doar să dorm, vreau să mă odihnesc în Tine. Să mă desprind de agitație, de presiune, de îndoială și pur și simplu să mă predau. Nu contează cum a fost ziua mea, greșelile sau temerile mele. Ceea ce contează este că acum aleg să mă predau prezenței Tale. Aleg să am încredere că mâine va fi o zi nouă, o nouă șansă, pentru că Tu ești Dumnezeu care transformă haosul în scop, durerea în vindecare și tăcerea în rugăciune răspunsă. Rămâi cu mine în această noapte, Iisuse. Rămâi cu mine în gândurile mele, în visurile mele, în inima mea. Și când mă voi trezi, fie cu suflet ușor, minte liniștită. Și certitudinea că Tu ai grijă de tot. Fie ca orice cuvânt negativ rostit împotriva mea să fie anulat prin sângele Tău. Și când mă voi trezi, ceva va fi schimbat. Pentru că am încredere în Tine, chiar când nu văd. Pentru că mă odihnesc, știind că dragostea Ta mă sprijină. Declar că această noapte va fi diferită. Că îngeri vor fi în jurul meu. Că Duhul Sfânt mă va acoperi cu o pace inexplicabilă. Fie ca orice săgeată a dușmanului să fie frânt acum. Nici o frământare, nici o anxietate, niciun gând de înfrângere. Să nu aibă putere asupra minții sau inimii mele. Iisuse, mă odihnesc în brațele Tale ca un copil obosit
știind că, în timp ce dorm, tu lupți pentru mine. Fie ca fiecare colț al casei mele să fie plin de prezența ta. Fie ca dragostea ta să pătrundă în camera mea, îngerii tăi să locuiască aici. Fie ca sufletul meu să găsească adăpost, odihnă și înnoire în numele tău. Ridică povara de pe pieptul meu, curăță ceea ce trebuie curățat, vindecă ceea ce încă doare în tăcere, restaurează ceea ce credeam pierdut. Doamne, dacă este ceva înăuntrul meu care mă îndepărtează de tine, arată-mi cu dragoste și învață-mă să mă întorc pe calea ta. Învață-mă să am încredere, chiar în întuneric. Să aștept, chiar în tăcere. Să cred, chiar când totul pare împotrivă. Spală-mi inima de orice resentiment, vinovăție și supărare. Învață-mă să iert pe cei care m-au rănit și să mă iert și pe mine. Pentru că nu vreau să car trecutul în spate, ci să trăiesc noul pe care tu l-ai pregătit pentru mine. Fie ca somnul meu să fie lin, iar visele mele să fie pline de prezența ta. Fie ca fiecare lacrimă care a căzut azi să fie culeasă de tine ca o sămânță și să înflorească mâine sub formă de bucurie. Nu știu ce rezervă viitorul, dar știu cine îl pregătește. De aceea, Doamne, îți încredințez nu doar această noapte, ci viața mea, planurile, temerile și incertitudinile în mâinile tale. Acoperă-mă cu dragostea ta care nu dă greș, cu grija ta care nu doarme și cu credincioșia ta care se reînnoiește la fiecare răsărit. Să nu mă înșele nicio voce potrivnică. Să nu mă îndepărteze nicio îndoială de prezența ta. Și chiar dacă totul în jur pare instabil, să rămân statornic în tine, stânca mea, refugiul meu, tatăl meu. Rămâi cu mine, Doamne. Rămâi cu cei pe care îi iubesc. Rămâi în ziua mea de mâine, înainte chiar să-mi deschid ochii. Și ca această rugăciune să se înalțe ca un parfum bâlând până la tronul tău. Pentru că cred, Doamne, tu mă asculți. Doamne, te rog, înnoiește-mi forțele. Pregătește că e acolo unde eu văd doar ziduri. Dă-mi răspunsuri în tăcerea dimineții. Arată-mi că nu am fost uitat. Chiar dacă dorm, sufletul meu rămâne în tine. Și cred că atunci când ochii se vor închide, cerul va lucra pentru mine. Acum, respiră adânc. Simte prezența lui. Nu ești singur sau singură. El este cu tine, acum și mereu. Știu că uneori inima strânge, sufletul obosește și gândurile țipă. Dar în acest moment aleg tăcerea prezenței tale în locul zgomotului frământărilor mele. Tu ești adăpostul meu când frica mă vizitează. Tu ești consolare când lumea mă dezamăgește. Chiar dacă nu văd nimic întâmplându-se, știu. Mâinile tale lucrează pentru mine. În timp ce mă odihnesc, Doamne, pregătești minuni pe care ochii mei încă nu le pot vedea. Dacă e nevoie să reîncep, dă-mi curaj. Dacă e nevoie să aștept, dă-mi răbdare. Dar, mai presus de toate, dă-mi pace. Tată, îți predau totul, visele, temerile, povara și îndoielile mele. Învață-mă să mă odihnesc cu adevărat în tine. Nu doar trupul să le culc, ci sufletul să le încredințez, inima să o las pe mâna ta și mintea să o liniștesc. Tu ești stăpânul timpului, autorul poveștii mele și știu că niciun detaliu al vieții mele nu-ți scapă. Și chiar dacă nu aud glasul tău în mod audibil, știu că tu vorbești între rânduri, în semnele mici, în grija de zi cu zi, în pacea care pătrunde fără explicație. De aceea, te laud chiar fără răspunsuri, te caut chiar fără să înțeleg totul, pentru că știu că la timpul tău totul va avea sens. Veghează asupra viitorului meu, Doamne. Păzește fiecare pas pe care îl voi face, fiecare decizie pe care o voi lua. Izbește-mă de drumuri care par bune ochilor mei, dar mă îndepărtează de scopul tău. Închide ușile care nu vin de la tine și deschide-le pe cele care mă conduc spre voia ta. Astăzi aleg să mă odihnesc nu pentru că totul e rezolvat, ci pentru că am încredere în cine e în control. Viitorul meu este în mâinile tale. Și chiar în cele mai lungi nopți, dragostea ta mă acoperă ca o mantie. Chiar și în furtuni, grija ta este ancoră pentru sufletul meu. Mulțumesc, Doamne, că nu ai renunțat la mine. Pentru că mă iubești în zilele bune și mă primești în cele grele. Pentru că vezi în mine ceva prețios, chiar când mă simt mărunt. Fie ca în această noapte, în timp ce lumea doarme, Duhul tău să cerceteze inima mea, să-mi vindece rănile cele mai adânci și să mă pregătească pentru noul ce va veni. Dorme în pace.
Ceva a început deja să se schimbe. Și mâine vei observa. Noapte bună! Dumnezeu are grijă de tot. Dacă această rugăciune ți-a atins inima, împărtășește-o cu cineva care are nevoie să se odihnească în Dumnezeu. Pentru că atunci când predăm greutățile, durerea și confuzia Tatălui, chiar ceea ce părea pierdut se transformă în nou început. Nu e despre a simți totul acum, ci despre a avea încredere, chiar fără să vezi. Despre a crede că, în timp ce ochii tăi se închid, ochii lui Dumnezeu rămân deschiși, grijă de fiecare detaliu al vieții tale. Uneori inima vorbește încet, aproape în șoaptă, dar Dumnezeu aude chiar și șoaptele sufletului obosit. El știe de ce ai nevoie, chiar când nu mai ai putere să ceri. Și e în acel moment de predare, de odihnă, că El lucrează cel mai profund. Tu nu trebuie să înțelegi timpul Lui, trebuie doar să ai încredere că El nu întârzie niciodată. Dormeie cu certitudinea că nicio lacrimă nu a trecut neobservată. Nici o rugăciune nu a fost în zadar. Și niciun strigăt al inimii tale nu va rămâne fără răspuns. Dumnezeu lucrează în tăcere, mișcând piese invizibile, deschizând căi acolo unde tu vezi doar blocaje. Fie ca pacea Lui să-ți liniștească gândurile, dragostea Lui să-ți acopere inima și prezența Lui să te îmbrățișeze precum un tată îmbrățișează un copil dor. Nu ești singur. Niciodată nu ai fost. Mâine, când te vei trezi, privește cerul și spune: mulțumesc, Dumnezeule, pentru că nu ai renunțat la mine. Pentru că ai grijă chiar și de detaliile pe care nici eu nu le-am observat. Pentru că ești aici, chiar când nu te-am simțit. Noapte bună! Odihnește-te! Ești în brațele Creatorului. Și când Dumnezeu are grijă, nimic altceva nu trebuie să aibă sens acum, doar să ai încredere. Amin.